Winter Life. Neața! În sfârșit începem un nou daily vlog și sper să mă țin și de acesta, pentru că de foarte multe ori am făcut daily vloguri și nu le-am postat nicăieri. N-am făcut nimic cu ele pentru că nu le-am mai terminat pur și simplu, așa că astăzi sper să mă țin de ele. Este ora 7:53 și mergem la o petrecere, da, la ora 7:53 dimineața. Nu, petrecerea începe la ora 8 și e un concept nou pe care nu l-am mai văzut niciodată până acum. E un fel de morning party, așa, unde vor veni la o cafenea din Iași niște formații, niște, nu știu, ceva din UK, din US, dintre care cel mai cunoscut este Crazy Town, care cânta Butterfly. Cred că știți, e o melodie foarte veche, de prin anii 90. Dacă v-ați născut mai târziu, nu știți. Bătrânii mei știu despre ce vorbesc, sau o să caute, pentru că sigur o să-și dea seama despre ce este vorba. Și dacă căutați, cred că a fost o melodie ultra mega, extra mega populară. Cred că au avut doar melodia aia și atât. Asta e tot. Momentan încerc să încălzesc mașina și pornesc. Îmi fac cruce că n-am mai fost în traficul ăsta de ora 8 de tare mult timp. Așa că cu Dumnezeu înainte. Deci ce ziceam de trafic, frate, e jalea. Rău de tot. Fac. Vă prezint superbitatea traficului. Uitați, frate, până grav. Deci eu care nu merg niciodată la 8 dimineața în trafic, e un șoc. Bună! Ce faci? Hai la mine! Hai la mine, așa, mic! Mi-a ajuns un colet de la Makeup Revolution și mi-am luat noile lor concealere, care aici ar fi dupe-uri pentru Tarte Shape Tape. Așa că cred că o să fac un videoclip să văd ce fac. Prima impresie, să văd dacă chiar e un dupe și dacă se poate compara într-un fel sau altul. Și mi-am mai luat și acest iluminator pudră și am luat și acest iluminator care este foarte roziu. E ăsta, nu prea se vede acum și s-a mai dus oricum că l-am swatchuit de ceva vreme. E drăguț. Yay! Acum, astăzi am un curs teoretic și am pregătit toată sala așa. Haideți să vă arăt repede cum arată școala. Dar repede, așa. Stai să prind lumina ca să arate, să arate mai frumos. Vă arăt foarte rapid că vreau să fac la un moment dat un tur al școlii. Și cam asta e treaba. Uite-mă și pe mine. Yay, hello! Da. Și am acest perete de care stare mândră. Eu l-am făcut, de foarte Pinterest-ish. Acum nu prea se vede de la neoane. Curând și turul școlii, pentru că asta nu e tot. Așa că o să vă las. Nu vă speriați de mine, am machiajul ăsta de aproape 12 ore, da? Dar o să vă las pentru că am acum și cursurile și vorbim după, dacă mai avem ce să vorbim. Machiajul meu, deci rujul ăsta are 12 ore acuș. Am mâncat. De ora 2 și deja nu mai pot. Mă duc să mă culc. Mâine am treabă. Merg la unghii că
nu. Și apoi cred că voi veni acasă să filmez, așa că vă spun noapte bună și ne vedem mâine. Neața, scuzați-mi figura mea mirobolantă. Eu tocmai am fost la unghii și sunt mândră de cum au ieșit. Am ales o culoare foarte drăguță. Fața mea e oribilă. Ca să vă explic povestea feței mele de acum. Aveam niște puncte albe, dar mici. Și m-am gândit eu că ar fi o idee foarte bună să le apăs și să umblu la ele și s-au făcut mari și acum sunt pe vindecate. Mă duc spre casă și ne vedem mai încolo. If you can see that, but it's just so nice and I'm keeping. This is the Laura Geller Baked Gelato Swirl Illuminator palette. This one. This is the LA Girl Strobe Light Strobe Powder in 90 watt. Bună și bine v-am găsit după câteva zile de pauză, însă în ultimele zile am fost boală, adică am avut febră și am stat acasă și n-am făcut absolut nimic, așa că astăzi când mă simt mai bine o să am curs, ca și luna trecută și o să mă usuc pe păr pentru că tocmai m-am spălat. Nu prea fac mare chestie astăzi, însă vineri, fix când m-a apucat pe mine boala tare, am fost la tratament la keratină, un tratament pe care încerc să mi-l fac măcar cam o dată la jumătate de an, deși acum nu l-am făcut de un an de zile. Este un tratament care îmi îndreaptă părul. Și părul meu este natural crețuliu. O să vedeți acum când o să mă usuc fără să-l îndrept, în cam ce stadiu arată. Eu prima dată când mi-am făcut tratamentul ăsta am fost în șoc, dar este tratamentul care îmi ține părul ăsta super decolorat, cât de cât sănătos. Acum că nu-l făcusem de un an și ceva, arăta groaznic, era super despicat în permanență, oricât l-aș fi tuns, arăta nașpa la vârfuri și probabil o să mai arate o perioadă pentru că, nu repară firul mort, nimic, nu există ceva magic care să îți repare firul mort sau despicat, nu le lipești niciun produs la loc. Cel mai probabil acum când o să-l usuc o să mai stea vreo 2 fire. Invest și da, pe alea pun placa, în rest nu mai este nevoie, ceea ce cumva mai salvează părul, pentru că placa asta nu e ok pe un păr blond, însă nu-mi suport părul creț. O să mă usuc acum și o să vă arăt și când o să mă machez. Mi-am făcut o comandă pe Adobe, e unul din site-urile mele preferate și abia aștept să vă arăt ce mi-am luat, pentru că mi-am luat câteva chestii pe care le vroiam de mult. În fine, hai că mă apuc să mă usuc și după aia revin cu părul uscat și drept. Ok, deci așa arată părul doar uscat, fără să fie îndreptat. V-am zis că mai am câteva fire care trebuie îndreptate, cum sunt astea de aici, care stau un pic întors. Asta pentru că așa mi se așează mie părul orice ar face. Și cred că este din cauza tunsorii, însă eu sunt foarte mulțumită față de cum arăta înainte, nu vreți să vă imaginați. Ok, și acum vreau să vă arăt ce mi-am luat de pe Adobe. Am recomandat acest fonet pentru că l-am văzut la Jaclyn Hill, că îl menționa foarte mult, azi Hill. La Jaclyn Hill l-am văzut că l-a menționat foarte mult și este vorba despre Dior Skin Forever, acesta pe care îl vreau foarte mult, numai că eu nu prea am văzut produse Dior de vânzare, ci la Sephora parcă, dar nu, adică nu știu, vreau de exemplu Air Flash, care e ăla, au un fond de ten care e fix ca un spray și îl dai pe față și e spray, pe ăla mi-l-am dorit foarte mult, însă nu îl găsesc. Am mai luat acest tuș de la Maybelline, este un tuș pe care este super lăudat, tot lui Jaclyn Hill îi place foarte mult și am vrut să-l încerc și eu și vine cu o pensulică pe care nu cred că o să o folosesc vreodată în viața asta. Și mi-am luat 2 concealere, un concealer de la Catrice pentru că mi-o s-a terminat, numai că e varianta mai light, e 005, nu știam că există 005. Și mi-am luat și Healthy Mix de la Bourjois. Astea sunt produsele de machiaj și vă arăt imediat și produsele de îngrijire. Un produs pe care îl vreau de mult este acest Essence de la Misha. Am luat un toner, tot de la Misha, se numește Super Aqua Iced Air, este un toner hidratant. Mi-am luat o cremă de ochi de aceeași gamă ca și esența, tot de la Misha. Și mi-am luat o măscuță de la Glam Glow, care se numește Thirsty Mud. Este o mască hidratantă. Bineînțeles, la mine totul e vorba despre hidratare. Și am încercat în ultimele 2 zile aceste produse și mi se par super faine. Pielea mea arată foarte bine, afară faptul că am o pată, dar nu știu de la ce aici. Pielea mea arată foarte bine și sunt super încântată de tot ce mi-am luat. Acum o să le aplic pe față și o să mă apuc de make-up.
for his force.